zbură toate decât scârpile. E Mița, ai mai văzut nebun de aproape, iete. Mi-a rămas ăsta mic. Vezi că e ceva care zgrie. De fapt filmuleț. De fapt filmuleț. Au, ne-am dat acolo, bag pe Și pe internet. voi vă... Ai ciulin în cur, doamna. Pe voi vă făcuiți. Și vouă făcuiți. Păi și ne faci pe... Se aude tot ce vorbiți. Nu mai intra în Te-ai cur. dat mort. Că e de Dacă mă baliza. compromit. Atât ca și pe Simo. Nu mai gata. Așa am mai făcut dânsul mutre când m-a fost în blaga de păr. Mama, am târnăm. Dar după aia vă încălziți și nu mai. Filmează și ciulinul din curul meu. Ia uite și... Hai, hai Olga, dă din picioare, Ce Olga. și le aruncă? Dă din picioare, hai. Dă din curs și din picioare, Olga. Și screme-te. Hai, dă din picioare. Lasă-mă jos. Lasă-mă jos să-mi intre apă. Unde? Screme-te. A rămas cu chiloți. Ia, dră. Bă-te prost! Bă-te pe glicele! Gluceleu! Este foarte baliza. Cărușeză noate căcăciosul. Știe. Bă, să nu du-te vă la știri mâine dimineață. Să nu te neci. E mai bine nu Uite la copii mai mică. Uite acolo unde sunt copii așa. Tu știi, Olga, până acolo. să-mi te puie dracu când nu sunt. Bă, ăsta e mai înaltă ca mine. Cât de o să paperiști? Du-te mai înalt. Hai, că ești la limită. Hai, du-te, du-te. Bă, n-are ceva asta așa. La limită. Mă duc să mă Păi ia- merg să bănesc ca să mă încălzesc. E,